tuturor! Am venit astăzi să văd cu ochii mei unul dintre cele mai ambițioase proiecte imobiliare de lângă București, Liziera de Lac. Este practic un mic oraș pe malul lacului Tătaru. Sigur, în acest moment aici e șantier, dar o casă este gata, este casa în care vom intra și noi, pentru că l-am invitat la dialog pentru detalii pe domnul Sorin Ioan Blaga, CEO LibreUd România, compania care dezvoltă acest complex rezidențial, acest proiect imobiliar. Haideți cu mine! Bună ziua! Să mână, bine ai venit! Bine v-am găsit! Mă bucur să mă primiți aici în prima casă construită din cartier. Mulțumesc de vizită, bine ați venit la noi! Domnule Blaga, mulțumesc foarte mult că ați acceptat acest dialog. Haideți să le dăm oamenilor amănunte despre acest proiect. Și aș începe printr-un scurt, foarte scurt comentariu al meu. Venind încoace, am văzut foarte mult verde. Mă interesează încă din start, având în vedere că e un șantier, cât la sută din proiectul noastră este spațiu verde. Plăcerea e de partea mea, eu mulțumesc pentru că vă interesează subiectul. Am mai avut o discuție, țin minte că și acolo au fost tot felul de întrebări vis-a-vis de cum gândim, dar atunci nu era mai nimic, nu erau decât poze. Încep cu o experiență personală, că tot cu o experiență personală a început. Acum câteva zile, când m-am așezat în fotoliu, pe care probabil îl vedeți în cadru, după ce prima casă a fost terminată, am avut așa un sentiment. Aceasta în care noi ne aflăm acum. Exact asta în care suntem. În proiectul nostru drag, am zis, am reușit un lucru pe care acum 5 ani doar mi-l imaginam. Stau în sfârșit în casa pe care vrem să o folosim ca model pentru ceea ce facem aici. Apropo de verde, ne-am ținut promisiunea și în proiectul pe care îl avem acum, în lucru, se lucrează la 94 de case cu tot ce ține programul public, grădiniță, piscină, alei, parcuri și zonele de verde. Peste 52% din suprafață este efectiv planificată și executată pentru deci verde, mai mult de jumătate, practic. Da, mai mult de jumătate. Iar în acești peste 52%, dacă e să luăm lucrurile foarte, foarte strict, sigur că mai sunt și curțile caselor care vor avea fiecare cel puțin un pom plantat de noi când cei care le cumpără le vor lua în primire. Ar putea părea un paradox. Se construiește și rămâne verde? Cum protejați natura? Este un paradox dacă se analizează doar matematic lucrurile, dar dacă plecăm de la viziunea noastră și felul în care ne-am uitat la lucruri, vin și spun mai mult că între timp am reușit să găsim căi de asociere cu cei care administrează lacul și vom contribui și în zona lacului cu investiții pentru a conserva tot ceea ce dă lacul ăsta și mulți dintre potențialii noștri clienți au văzut deja albumul cu vecinii de la Liziera de Lac. Pe de-o parte, pe de altă parte avem 13 hectare de pădure pe care le punem la dispoziția locuitorilor de aici, dar mai mult, față de ultima noastră discuție și ultima noastră întâlnire, am demarat procesul de autorizare pentru o stație de panouri fotovoltaice care va deservi proiectul în ce privește energia consumată pentru spațiile comune și servicii. Deci aveți grijă de mediul înconjurător, practic. Asta e ideea. Am promis și așa o să facem, da. Vreau să vorbim și despre ce își doresc românii. Își doresc, mai ales acum în pandemie, mai degrabă o casă cu un pic de curte sau au rămas ancorați în vechea realitate în care își doreau o casă în buricul târgului, dar printre betoane în centrul capitalei?
Sunt multe lucruri care au fost făcute publice vis-a-vis de impactul pandemiei în comportamentul cumpărătorilor de locuințe și nu o să stau să le trecem pe astea în revistă, că probabil toată lumea le înțelege, dar da. Eu pot să spun așa, ne-am gândit la niște lucruri pe care le-am pus în practică fără să avem în vedere o pandemie într-o formă sau alta. Le-am pus în practică așa cum ne-am gândit noi la ele și am făcut în permanență ajustările ca ele să rămână așa cum ne-am gândit la ele. Și vedem acum, într-adevăr, că din ce în ce mai multă lume își dorește să poată să iasă din casă, în curte sau într-o zonă verde, într-o zonă în care spațiile comune sunt întreținute și sunt verzi. Foarte multe întrebări pe care le primim de la potențialii cumpărători sunt legate de cum se va întreține spațiul verde, cum este accesul la facilitățile care țin de parcuri și de zonele verzi, dacă ei pot să-și facă sistemele proprii de irigații ca să-și întrețină curtea în felul în care își doresc ei și așa mai departe. Dar observăm tendința asta, observăm, lăsând la o parte cifrele despre care se vorbește, că foarte multă lume își dorește să stea undeva unde sunt mai puține betoane, mai puțin asfalt, mai multă viață sălbatică în jur, indiferent că distanța pe care trebuie să o parcurgă poate să creeze o barieră. La ce distanță suntem de București? Păi, noi, în momentul în care am desenat proiectul, cine a intrat în detalii știe că am creat anterior începerii construcției caselor drumurile de acces. Și ele au început cu mult timp în urmă, întrucât noi am creat și ieșirea de pe autostrada A2, ieșirea de la Bălăceanca-Cernica, care conectează autostrada cu proiectul nostru. Din casa unde stăm până la autostradă sunt aproximativ 12-13 minute de mers cu mașina, fără să depășești limita legală de viteză. Iar până la la limita orașului și la stația de metro Anghel Saligny putem spune că vorbim de 15 minute, deci e o distanță mai mult decât firească în condițiile în care vrei să stai în afara orașului, în afara, să zicem, betoanelor și asfaltului pe care îl are un oraș. Dați-mi 3 motive pentru care o familie ar vrea să se mute aici. Liniște, natură, verde, aer curat. 4. Și munca și de... pot să le repet. Se poate lucra, se poate munci de aici pentru că vom avea facilități pentru lucru la distanță puse la dispoziție. Se poate să-ți lași copilul la grădinița pe care o construim și care o vom da în operare la cel mai înalt standard. Sunt foarte multe motive pentru care îi dorim pe cei care își doresc să iasă din zona aglomerată urbană să locuiască la Lizierea de Lac. Îmi permiteți să adaug încă un motiv? Să ajungem mai repede la mare. Uite, nu ne-am gândit foarte mult la asta, dar da, să ajungem mai repede acum, în viitor și mai repede, pentru că șantierul Centurii Zero avansează și vor fi conexiuni către zona de sud, zona cu DN4 pentru autostrada Zero, deci proiectul Lizierea Legat fi deja conectat în 2 feluri, da. E un punct de vedere, uite, o să ne gândim la asta, să-l exploatăm mai mult. Se ajunge mai repede la mare și relativ repede se va ajunge și la munte, odată cu conexiunile la autostrăzile de centură, da. Câte case vor fi în total în tot acest complex? În momentul ăsta, planul nostru oscilează între undeva 4.300-4.500 de unități. Asta este dimensiunea proiectului așa cum l-am desenat de la bun început. Suntem acum în construcție cu 94, respectiv programul public. În plan urbanistic zonal, primul pe care l-am desenat și în care ne-am asumat toate riscurile, că așa se face într-un proiect din ăsta, sunt 440 de unități și am început deja să schițăm planurile pentru următorii pași, pentru următoarea dezvoltare. Când este totul gata? Care este orizontul de timp pe care îl dați oamenilor care se vor muta primii aici? Când va fi gata finalizat? Întregul complex. Anvergura este între 10 și 13 ani, ne ținem de ea de la bun început, am planificat în felul ăsta. Deci, practic, așa cum eu am zis în debutul acestui material, e aici un mic oraș, nu? Cu de toate. Da, am fost corectat zilele trecute că am zis eu că facem un a little city în limba engleză și am fost corectat de unul din colegii mei, nu, a little town. Nu vedem noi diferența neapărat, dar da, este un orășel care va avea toate facilitățile și densitățile pe care o zonă ca asta dezvoltată fără să creeze poveri pe umerii oamenilor trebuie să le aibă.
Cu siguranță știți să-mi răspundeți și la această întrebare. Mai există așa ceva în România? Mai există un astfel de cartier în țara noastră? Există abordări care au plecat pe direcția asta, dar care ulterior s-au transformat, au fost nevoiți să se transforme într-un anume fel sau altul în altceva. Nu vreau să-i menționez pentru că nu facem noi benchmark neapărat cu genul ăsta de abordări, ci îl facem cu ceea ce știm noi că putem să facem și am avut în plan. Dar eu țin să spun mereu, când trebuie să răspund la întrebarea asta, țin să spun un lucru și anume că nu există așa ceva care să pot să spun, da, uite, ăla e locul, așa, cu ăsta ne comparăm noi. Nu avem cu ce să ne comparăm în momentul ăsta. De asta este și foarte greu să comunicăm proiectul nostru în anumite situații, pentru că există foarte mulți oameni care au trăit experiențe destul de ciudate, să zicem, și au zis, am mai văzut eu ca voi destui care au promis că fac și drag. Ce vă diferențiază? Faptul că ne ținem promisiunile. Asta ne diferențiază. Faptul că nu am, și am spus-o și o să o mai spun, nu am acceptat să ratăm niciun proiect. Asta e, ne ține de promisiuni, nu acceptăm că nu se poate face, nu acceptăm că e greu și ar trebui să renunțăm, nu. Vorbeam mai devreme, înainte să puneți camera de război ăsta prețurilor la materiale de construcții. Suntem în plină analiză. Este cumva următoarea întrebare și mă ajutați să o adresez, dacă s-au scumpit foarte tare casele în pandemie, plecând de la scumpirea materialelor de construcție, desigur. 100% s-au scumpit. Acum, dacă sunt foarte tare sau nu, fiecare trebuie să judece în funcție de posibilități. Din punctul nostru de vedere, obiectivul a fost să găsim soluții cât se poate de ușor de implementat, să optimizăm, în așa fel încât să nu ajungem să creștem prețurile. Din păcate, nu o să putem evita lucrul ăsta. La un moment dat va trebui să facem o creștere de prețuri. Intenționăm ca undeva până la sfârșitul lunii septembrie să încheiem toate analizele și cred că vom scăpa, cel puțin în faza inițială, cu un 4,5, poate 5% în creștere începând cu luna octombrie. Pentru noi este o reușită, da? O spun cu toată tăria, pentru că dacă am fi fost să ne luăm după toate cifrele care s-au vehiculat și toată inflația asta de informații vis-a-vis de prețurile locuințelor, am fi ajuns la cifre mult mai mari. Oamenii așteaptă și astfel de informații. Care sunt prețurile pe care... Noi plecăm de la 106.000. Știți, eu când merg la magazin întreb cât costă asta. Da, e o poveste foarte interesantă, pentru că noi am făcut o strategie de prețuri care este deja publică, am publicat-o pe site-ul nostru, plecăm de la 106.400 de euro pentru cea mai ieftină locuință și aici vreau să definez puțin cuvântul ieftin. De fapt, noi nu vorbim de lucruri ieftine aici, pentru că ceea ce facem, calitatea trebuie să fie aceeași, indiferent că e o casă mică sau o casă mai mare sau un teren mai mic sau un teren mai mare. Iar apartenența la zonele comune este identică pentru toate tipurile de locuințe. Ce e important să se înțeleagă este că avem o casă mai mică, dar care este punctul nostru de plecare și care este, să-i spunem, referința. Dar calitatea este aceeași la toate produsele noastre, pe de-o parte. Pe de altă parte, fiecare casă are prețul ei. Pentru că una are o orientare care creează un anume fel de a fi apreciată, cealaltă are un teren mai mare cu 20 de metri pătrați sau cu 50 de metri pătrați, cealaltă are suprafața de utilă mai mare decât și așa mai departe. Și ne ducem în momentul ăsta cu casele, sunt 5 tipuri de case care sunt în construcție, ne ducem până la aproximativ 237.000 de euro pentru cele mai scumpe produse pe care le avem în construcție în momentul ăsta, la care sigur se adaugă TVA-ul care se potrivește acolo. Cine credeți că vor fi clienții? La precedenta noastră discuție mi-a spus ceva ce mi-a rămas în minte, faptul că veți încerca să selectați cumva oamenii ca la un casting de film. Reușiți? Da, reușim, pentru că facilitățile și felul în care am construit regulamentul intern, felul în care punem problema de la bun început, de la primele întâlniri, da? Îi face pe oameni să se gândească de 2 ori dacă vor intra într-un complex în care totuși trebuie să fie responsabil, să aibă grijă de natură, să se integreze în natură, să urmeze regulile pentru ca toți cei care sunt în complexul respectiv să se simtă în egală măsură respectați. Și atunci e normal că sunt oameni care se gândesc
de multe ori, pot să fac asta sau nu pot să o fac. Pe de altă parte, am avut toată libertatea din lume să comunicăm cu segmentele de populație pe care i-am studiat și știm că își doresc să vină într-un complex ca al nostru. Și da, reușim. Acum, sigur că cineva ar putea să interpreteze când vorbim despre abordarea ca un casting, că o facem literalmente ca un casting pentru film. Nu asta e ideea. Ideea este între cuvinte. Este că dorim ca oamenii care vin aici, în primul rând, să știe absolut tot ce se întâmplă aici și ce trebuie să facă într-un complex ca ăsta și, pe de altă parte, să aibă libertatea să aleagă o variantă care se potrivește cât mai bine pentru ei și pentru noi, firește. Zona din jurul lacului Tătaru, unde ne aflăm de altfel, are o faună foarte, foarte specială. Cine sunt, cum ziceți noastră, vecinii? Cine sunt vecinii? Ce ar trebui să știe cei care vor să se mute aici despre toate aceste zburătoare pe care le... Anecdotic, îmi aduc aminte de întrebarea ta cu logo-ul nostru de la prima întâlnire. Vecinii sunt cei care ne-au inspirat pe noi să creăm proiectul ăsta din perspectiva marketingului și comunicării. Vecinii de aici ne-au spus că proiectul ăsta trebuie să se numească Liziera de Lac. Noi vorbim de o lizieră de pădure, foarte multă pădure și un lac și am început să ne jucăm cuvintele cu toate echipa noastră de creație. Și tot vecinii noștri ne-au inspirat logo-ul, care sunt cei 3 pițigoi, familia de pițigoi, care sunt aici, se găsesc aici. Și mai departe am vrut să înțelegem noi ce alți vecini avem și am dat peste acest om absolut pasionat de natură, peste Doru Panaitescu, absolut senzațional. Când colegii mei de la marketing au venit cu ideea, am zis, nu numai că trebuie să o facem, dar trebuie să ne asigurăm că putem să facem lucrul ăsta până la sfârșitul proiectului, până când va sta proiectul acolo. Și am pus în lucru acest album cu vecinii de la Liziera de Lac, unde tot ce a reușit Doru să facă într-o anume fază, pentru că probabil urmează să mai primim de la el fotografie, tot ce a făcut el în 10 de ore stând și urmărind fauna și viețuitoarele de la lacul Tătaru, am încercat să punem în valoare și să punem de fapt în valoare munca lui Doru, dar în egală măsură să dăm exact atributele filozofice ale proiectului nostru. Adică să arătăm, nu numai suntem aici să avem un proiect cu o familie de pițigoi care e logo și cu un joc de cuvinte ca denumire, ci și îl vom construi, cum am promis, și e și integrat în natură și, by the way, uitați-vă care este natura în care proiectul ăsta se face. Ținem foarte mult la lucrul ăsta și îl vom exploata cât se poate de mult. Lacul este unul dintre punctele forte ale acestui proiect pentru că s-au dezvoltat toate comunele din jurul capitalei și aveți concurență serioasă, nu? Lacul este unul, nu este cel mai, da, este unul. Noi am spus mereu că punctele forte ale proiectului Liziera de Lac vin din filozofie, din design, din felul în care l-am gândit, din felul în care îl construim, din felul în care încercăm să comunicăm cu potențialii cumpărători și sigur natura este acolo și întâmplător lacul este cel care face lucrurile locul să fie și mai frumos. Noi nu suntem proprietarii lacului, suntem cei care punem și vrem să punem toate resursele pe care le putem avea la dispoziție ca să-l conservăm. Și asta ne face să spunem că este un punct important și un punct de atracție. Unde găsesc oamenii informații despre tot ceea ce se... În primul rând, website-ul nostru, care este în permanență pus la zi cu tot ce facem aici. În curând, în echipele de vânzări va fi acces video la ceea ce se întâmplă în șantier. Nu prea e mare lucru de văzut când se lucrează la infrastructură, dar de îndată ce lucrurile se ridică deasupra pământului, se pot vedea lucruri și în curând vom avea acces în birou de vânzări. Oamenii vor putea vedea acolo cum evoluează șantierul. Casa în care suntem poate fi vizitată oricând, împreună cu echipele de la vânzări, evident respectând regulile de șantier, pentru că totuși e un șantier cu regulile lui. Suntem la dispoziția celor care își doresc să cumpere aici în orice formă posibilă. Am omis să întreb ceva apropo de drumuri și de trafic, dar am să o fac acum. Sunt convinsă că ați studiat acest aspect. Sunt zile în care capitala României devine impracticabilă. Va fi mai rău de atât? Atâta timp cât infrastructura mare care poate să creeze supapele de refulare, și aici noi tot studiem, ne tot uităm, centura Bucureștiului, da, e cu 30 de ani în urmă, doar cu 30 de ani în urmă, nu mai mult, dar probabil că peste 5 ani vom vorbi de 35 de ani în urmă.
Ieri treceam cu cineva pe centură și am făcut un comentariu din categoria este inacceptabil ca un oraș ca Bucureștiu să aibă un inel de linie ferată, da, care îl înconjoară, cu toate facilitățile, care să nu fie folosit pentru infrastructura de transport metropolitan. Este inacceptabil și nu există nicio explicație pentru asta. Sigur că poți să auzi în stânga, în dreapta, că politicieni că au venit, că au făcut, că au dres, că au promis, că n-au făcut. Nu există niciun fel de explicație. Acea linie de cale ferată trebuia folosită de foarte mult timp. Sunt probabil mai mulți ca noi, dar ce facem noi acum, efectiv? Vorbim de lucruri pe care încercăm să le punem în context. Am căutat operatorul de linie ferată care vine dinspre Oltenița și intră în București, în zona Republica, ea trece pe sub autostrada A2, chiar la conexiunea pentru Liziera de Lac, și am reușit, după discuții foarte constructive cu ei, să reabilităm un punct de oprire și să îl punem la dispoziția celor care vor să oprească la joncțiunea cu autostrada. Mai mult de atât nu putem face acum, dar avem în intenție să lucrăm mai departe cu acest operator. Revenind la infrastructură, este inacceptabil ca Bucureștiul să nu aibă centura, cel puțin un inel exterior funcțional. Ok, iarăși nu e niciun fel de explicație. Dacă nu se vor pune în ordine proiectele mari de refulare pe zona de infrastructură de transport, Bucureștiul va fi în permanență aglomerat, blocat. Nu se va putea rezolva problema asta. Nu. Și din punct de vedere a unui inginer constructor, dezvoltator sau din punct de vedere al oamenilor care lucrează la proiecte mari de infrastructură, totul este foarte simplu. Trebuie să se vrea, să se facă și să se pună șantierele la lucru. Asta e tot ce trebuie să... Altfel, nicio șansă. Nu. Cine nu are mașină sau nu șofează, cum ajunge aici, cum pleacă de aici? Cine nu are mașină sau nu șofează, ajunge aici odată, poate să vină cu transportul în comun, cu autobuze. Noi am creat o stație într-un alt proiect drag al nostru la Fashion House, lângă autostrada A2, Fashion House Paladi. O stație de autobuz. Autobuzul care oprește acolo aduce absolut pe oricine își dorește până la Poșta, în comuna Poșta, iar noi, în momentul în care devine complexul operațional, vom asigura shuttle buses între Poșta și Lizierea de Lac. În momentul ăsta nu avem o altă perspectivă mai bună decât asta. Sigur că la Fashion House, respectiv la autobuz, se poate ajunge cu trenul și de acolo se ia mașina până la Poșta și așa mai departe, din nou cu autobuzele proprii ale proiectului, cu transportul propriu. În momentul ăsta nu avem alte perspective, dar așa cum suntem noi destul de preocupați de subiectul ăsta, dar și foarte ambițioși, o să vrem să înțelegem dacă intrajudețean există între Călăraș și Ilfov opțiuni și să le activăm sau să contribuim împreună la dezvoltarea opțiunilor astea. Este ultima întrebare. Dumneavoastră, domnule Sorin Blaga, v-ați muta aici? Sigur. Nu, mă voi muta aici. Vă veți muta aici? Da. Puneți concluzia acestei întâlniri. Mă așteptam să dați Corbeanca pe Frumușani. Nu are niciun fel de relevanță. Nu. Sunt ultimii ani foarte buni și viitorii ani foarte buni profesional pentru mine într-un proiect extrem de drag, un proiect care mă face să fiu foarte mândru de ce las în urma mea și evident că va trebui să-l înțeleg pe pielea mea. Nu asta e, nici nu ca pe discuție vis-a-vis de subiectul ăsta. Pe de altă parte, mai trebuie să știm un lucru și cine locuiește în nordul Bucureștiului, fără să punctez nimic altceva decât că traficul și infrastructura acolo a devenit un coșmar. Și dacă tot mi-ai ridicat la fil o idee că să ajungem mai ușor la mare, eu mă duc la munte destul de des, că sunt dintr-o zonă de munte deloc, dar o să vreau să mă duc și la mare foarte ușor, ceea ce din nord e destul de greu să faci în anumite momente ale verii. Și o să pun în balanță toate perspectivele. Nu înseamnă că, Doamne ferește, în nord nu e în regulă sau că nu se poate face, dar acolo sunt niște probleme care vor lua timp vis-a-vis de infrastructură și trafic până se vor pune în ordine. Nu-mi dați vestea asta, pentru că, apropo de ce spuneam chiar eu mai devreme, cu mai aproape de mare, poate mă mut și eu din Corbeanca aici la dumneavoastră, mai cu seamă și pentru că părinții mei sunt aici în Călăraș. Uite cum s-a rezolvat o problemă. Suntem doi deja. Vecini. Vom fi vecini. Da, e și pentru că e mult mai multă natură, cel puțin în ce facem noi, e și pentru că am pus foarte mult suflet și vreau să mi se întoarcă mie ce suflet am pus aici în ce voi face în anii următori. Și nu numai mie, dar familiei și mie și prietenilor, pe toți cei cu care vorbesc, încerc să-i conving că lucrurile nu țin neapărat de o distanță în plus sau în minus, ci țin foarte mult de percepție,
Pentru că din zona de nord înspre Ploiești, practic vorbim de aceleași distanțe, dacă nu mai mici în timp, ca și în cazul Lizierei de Lac, unde tot timpul am spus, îmi ia mai puțin timp de la șantierul meu acum să ajung în centrul Bucureștiului decât îmi ia din Corbeanca sau din Snagov să ajung în centrul Bucureștiului. Iar distanțele în kilometri sunt identice, deci nu avem o perspectivă de a neapărat compara una cu alta. Pe de altă parte, orașul trebuie să se dezvolte în orizontală, nu are de ales, nu se poate altfel. Nu e normal să se dezvolte doar pe verticală și doar într-o zonă foarte închisă și aglomerată. Nu e normal. Și aici nu intervine treaba statului și mă faceți din nou să intru în această discuție. Sigur că intervine. Acum, vă provoc și pe voi să încercați să găsiți undeva un document public în care să se povestească despre care este planificarea urbanistică a Bucureștiului în următorii ani și dacă îl găsiți să ne dați și nouă. Noi am găsit ceva, am încercat să folosim în briefingurile pe care le-am făcut cu arhitecții din echipa internațională pe care o avem și am zis, cam atât avem. Știm că în 2035, vedeți, culorile astea, practic, zona asta a orașului va deveni oarecum integrată în zona metropolitană, dar nu știm ce se face acolo, nu știm cum se face, nu știm care este infrastructura de transport într-un mod clar și coerent. Că nu știm, că nu știe nimeni și nu poate să ne spună nimeni. Deci lucrurile sunt simple. Dacă face privatul, de ce să mai facă statul? Doar ați făcut drumul până aici, nu? Da, am făcut și nu ne pare rău că l-am făcut, pentru că nu puteam să vorbim despre un proiect asta fără să aibă un drum de acces foarte bine făcut. Să vedem fiecare zi ce se întâmplă când infrastructura de bază pentru zonele rezidențiale nu este în ordine, mai ales când plouă, cel puțin. Asta vedem de fiecare dată când plouă. Nu puteam să vorbim de proiectul nostru și de filozofia noastră dacă nu aveam drumul ăsta. Deci trebuie să-l facem. Și ne-a luat 3 ani și l-am făcut. Asta e. Bun, lăsăm deoparte critica și vreau să încheiem într-un ton optimist. Mai spuneți ceva foarte, foarte frumos despre acest spațiu. Ceva ce n-ați spus până acum în niciun interviu. Chiar n-am spus în niciun interviu și nu mi se datorează fraza asta, dar veniți la Lizierea de Lac pentru că o să aveți o curte de 173 de hectare, cu un lac și cu pădure. Mulțumesc foarte mult, domnule Blaga, și aștept cel de-al 3-lea interviu, poate când jumătate din acest complex rezidențial e gata? Da, cu mare drag. Așa să fie. Ne vedem în decembrie. Decembrie, ianuarie, da. Eu mulțumesc.